și al Sfântului Duh. Amin. Preacucernice, Părinte Paroh, iubiți frați și surori întru Hristos, iubiți tineri ai comunității acesteia, îngăduiți-mi să încep prin a mulțumi lui Dumnezeu pentru bucuria de a fi împreună în această seară în rugăciune. Ai mulțumit Părintelui Olimpiu pentru invitație. Mă duc în multe locuri prin natura profesiei și a vocației, dar nicăieri nu mă duc așa cu drag ca la dumneavoastră, nu vin așa cu drag ca la dumneavoastră, pentru că e un loc în care cu adevărat simți bucuria de a te ruga împreună cu cei care se găsesc aici. Și vă mulțumesc și frăților voastre pentru faptul că de fiecare dată când sunt aici, prin modul în care știți să vă rugați, prin disciplina aceasta frumoasă, nu forțată, ci pur și simplu firească a dumneavoastră, îmi predicați într-o formă sau alta. Poate că de asta am și venit destul de des în ultima vreme, sper că nu prea des, sper că mă mai cheamă Părintele și pentru că am venit destul de des, v-am și vorbit destul de mult, așa încât nu știu exact ce aș putea să vă spun și să fie nou, dar mizez pe faptul că memoria omului fiind o chestiune din aceasta relativă, ați uitat lucrurile pe care vi le-am spus înainte și o să pot să mă repet, fără ca să realizați neapărat și să vă supărați. Cred că lucrul esențial care ne definește atunci când ne adunăm în biserică în rugăciune este bucuria. Vedeți? Oamenii se adună în foarte multe locuri, cu foarte multe prilejuri și caută să se simtă bine împreună. Dar bucuria aceea trainică pe care simți nevoia să o împărtășești și celuilalt în momentul în care s-a încheiat un eveniment, cum este taina Sfântului Maslu, de exemplu, nu poți să o regăsești cu adevărat decât în biserică și în prezența lui Dumnezeu. Pentru că bucuria întâlnirii cu celălalt, oricât de drag ți-ar fi, nu-i deplină dacă alături de tine și de el sau de ea nu este și Dumnezeu. Bucuria trăirii împreună capătă verticală prin prezența lui Dumnezeu, alături de noi, în noi și împreună cu noi. Ea este cea care dă deplinătate. Este ca și în povestea aceea care o să vă amintească de tinerețe cu sarea în bucate, nu? Pe unii deranjează sarea în bucate, unii n-au voie că sunt hipertensivi ca mine, dar și noi mai punem sare în bucate din când în când. Și e acel esențial care dă până la urmă savoare, gust și plinătate. Fără prezența lui Dumnezeu, formele de bucurie pe care noi le simțim sunt fade, sunt nedepline. Și cred că chiar dacă într-o formă sau alta trăim senzația unei bucurii, aceasta este de scurtă durată și lasă ca după ea să vină tristețea. Adevărata bucurie deplină este cea în Dumnezeu și este bucuria aceasta de natură spirituală. Pentru că, pe de o parte, ea ne împlinește pe noi înșine, pe de alta, ne agață așa cu un cârlig de ceruri, unde avem nevoie să ne găsim într-o formă sau alta ancorați și în același timp ne face să dorim să aducem și pe alții la deplinătatea ei. Alte bucurii le trăim în mod egoist. Gândiți-vă că cumpărăm o ciocolată care ne place și am mâncat-o singuri. Dar pe Hristos, când l-am descoperit, simțim nevoia să-L împărțim cu cei de lângă noi. Simțim nevoia să-L aducem în sufletele celor din jur. Și bucuria pe care o simțim noi, simțim nevoia să o transmitem și altcuiva. Nu? Ca să revin la comparația din tâi, dacă descoperim o ciocolată care ne place, după ce o mâncăm singuri, poate vorbim și altcuiva despre ea. Dar nici într-un caz n-am vrea să o împărțim. De ce? Pentru că nu ne mai rămâne nouă. Da, și vă spune un om care îi place ciocolata, dar se vede, nu trebuie să vă explic eu lucrul acesta. Problema e alta. Când îl descoperim pe Hristos, faptul de a-L împărți cu ceilalți, nu face ca să nu ne ajungă nouă acel Hristos, ci dimpotrivă, face ca să se bucure și celălalt pe deplin și bucuria noastră să sporească. Asta e frumusețea și ăsta e lucrul esențial în întâlnirea cu Dumnezeu. Vedeți, împărtășirea cu Hristos prin taina Euharistiei, pentru că ne găsim într-o biserică și pentru că ne pregătim pentru postul mare și cred că cea mai frumoasă trăire a itinerarului acesta duhovnicesc prepascal, care e postul mare, poate să fie în mod obligatoriu Euharistia, cu pregătirea necesară, cu rânduiala care trebuie să existe în viața fiecărui creștin, cu sfătuirea cu duhovnicul, cu curățirea sufletească, dar cea mai mare împlinire a acestui itinerar duhovnicesc prepascal și implicit a Paștelui este împărtășirea cu Hristos. Iar această împărtășire ne aduce în suflet bucuria, de care de multe ori suntem văduviți din pricini mai mult sau mai puțin obiective. Și această bucurie simțim nevoia să o aducem și altcuiva.
și să-i vorbim lui Hristos pe care l-am descoperit. Nu vorbim întotdeauna prin vorbele noastre, adică de cele mai multe ori ne place să o facem. Și acela este cel mai de puțin efect lucru. Uite, ca acum, că vă vorbesc mult și îți rămâne cu două idei, că mi-a plăcut ciocolata și cu te mir ce tâmpenie. Dar adevărul este că întâlnirea aceasta cu Hristos și propovădirea Lui se face cel mai mult prin faptă, prin modul în care regăsim în sufletele noastre bucuria de a ne întâlni cu celălalt, prin modul în care regăsim în sufletele noastre bucuria de a-l face pe celălalt la rândul lui să fie bucuros și fericit. Și această stare de bucurie contagioasă nu o putem regăsi decât în biserică. Câteodată, diavolul ne vinde surogate din acelea de bucurie. Acum, dacă tot am început cu o pantă, continui cu o pantă. Eram copil și veneau pe piața de la Ruș în Năsăud, părintele știe că e din zona noastră, și vindeau moldoveanii, rușii, cum le ziceam noi, Adidas din aceea contrafăcuți și scria pe ei Abibas. Ei, și diavolul ne prezintă din aceste produse contrafăcute, nu? În loc de Adidas ne dă Abibas și în loc de bucurie ne dă egoismul acela care ne face să părem într-o formă sau alta mari, gonflați, așa puternici. Dar este un surogat, nu este originalul. Nu este adevărata bucurie și aceea pierde la un moment dat. Sau, mai rău, face să piară bucuria din prejurul nostru. Bucurie pe care n-am sădit-o noi, bucurie pe care n-am pus-o noi în sufletele celor din jur. Și de aceea noi trebuie să căutăm această bucurie care vine de la Hristos, în Hristos, prin Hristos și care poate să fie trăită numai și numai în comunitate. Că vedeți? Diferența între lucrarea diavolului care ne izolează și ne centrează numai pe noi și lucrarea lui Dumnezeu care ne centrează înspre celălalt, înspre Hristos și în același timp ne împlinește pe noi. Centrarea aceea pe noi înșine, de fapt, ne deposedează de caracteristici fundamentale care ar trebui să ne împlinească ca și făpturi sociale. Pe când centrarea pe celălalt, care nu poate fi făcut altfel decât prin dragoste, acela este scopul jertfirii pentru aproapele. Centrarea pe celălalt ne ajută, de fapt, să ne descoperim pe noi înșine, să ne definim pe noi înșine și, mai mult decât atât, să ne identificăm cu Hristos, pentru că așa se ajunge de la chip la asemănare, un aspect esențial în teologie. Omul a fost creat după chipul lui Dumnezeu și chemat să ajungă la asemănarea Lui. Vă doresc tuturor, cum îmi doresc și mie, să ajungem la asemănarea cu Dumnezeu în faptă, în har și, de ce nu, la părtășia cu El într-o împărăția sa. Amin. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin.